Care să zic? Ăla cu vântul. Dacă bate vântul peste ta cărare, este cel mai fain să fii după ploaie. Dacă bate vântul tare și mai tare, pleacă genunchii cerei îndurare. Amin. Încă o dată. Dacă bate vântul pe a ta cărare, este ca să-l facă tare și mai tare. Ajută-mă! Dacă bate vântul, crengile se îndoaie, este ca să-l facă tare și mai tare. Eu așa știam, ca de la ea. Altceva. Ce-ți vine ție acum în gând? O cântare? Da, o cântare. Cântați pe Iisus cu iubire, că Cel pentru noi s-a jertfit. Lăudați-L și dați-i mărire, că Cel pentru noi a murit. Eu vreau să cânt pe mielul de Tatăl sfințit, să cânt pe Cel ce ne-a spus m-a iubit. Amin.